Doamne, că am iubit și eu odată. Ia-o pentru ț. Mai, Doamne, și aia a fost vagabantă. O, vine acasă aia, dracu. Au, și-am auzit că a murit, mă. Eu cu inima amară, eu am vrut să-i fac pomană. Doamne, dar când am deschis groapa, era cu altul peste ea. Doamne, curva s-a iubit cu sete, s-a iubit și cu schelete. Bă, dar numai pe... Am ardut focul de pomană. Mai, Doamne, și pământ e panoramă. Of, femeie nepricepută, părul lung și mintea scurtă. Au părul lung și mintea